Salutare! Vrei să știi cum să scapi din starea de victimă și să manifesti mai rapid? Transformă-ți provocările în oportunități. Transformă-ți poate amenințările, ceea ce tu percepi o amenințare, în oportunități. Lucruri de care ți-e frică să îl transformi într-o oportunitate. Poate ai o ședință importantă de care te temi. Atunci, gândește-te ce atribute pozitive ai și folosește-ți acele skill-uri. Poate ești un bun speaker, poate ești bun la scris, poate ești un bun strateg. Orice ar fi, mizează pe acea calitate pe care o ai. Sau poate ești empatic, poate comunici ușor sau dimpotrivă. Poate comunici mai greu, ești o persoană mai timidă, mai introvertită, însă te pricepi la alte lucruri, la a schematiza lucrurile, de a le pune într-o altă perspectivă. Și îți recomand să lucrezi în echipă. Vei vedea că vei obține rezultate miraculoase. Vezi tu, foarte mulți oameni fac această greșeală. Ei se plâng mereu și nu valorifică ceea ce au în fața lor. Mai este o vorbă, dacă vrei să manifesti ceea ce îți dorești, modelează pe cineva la care găsești ceva de învățat, a cărui viață este un exemplu pentru tine. Și cei care te critică și vezi că viața lor nu este mare lucru, ignore, pentru că ei sunt doar zgomot în fundal. Așa că ăsta să-ți fie un indicator ce modele pozitive în viață poți să ai și să înveți să nu te mai afecteze gura lumii. Pentru că gura lumii nu ține nici de cald, nici de foame, nici loc de iubire. Și de ce să ne irosim noi energia și să fim mereu afectați de ceea ce spun ceilalți, când poate viața lor nu este un exemplu de urmat. Așa că mai bine ignoră ceea ce nu este potrivit pentru tine, ceea ce tu nu vrei să manifesti și concentrează-te pe ceea ce dorești să manifesti, atrage oamenii care sunt modele pentru tine, învață de la ei și vei vedea, vei ajunge acolo unde îți dorești mult mai repede. Te pup!